Unul dintre cei mai aprigi activiști ai Partidului de Guvernare PAS, care se prezintă ca luptător împotriva corupției, a fost condamnat acum câțiva ani pentru o faptă de corupție. Marin Andone este cunoscut și pentru declarațiile sale scandaloase xenofobe din timpul campaniei electorale. De altfel, în legătură cu aceste afirmații care au stârnit un val de indignare în societate, Andone nu regretă deloc ce a spus. Activistul PAS a mărturisit pentru Canal 5 că a contestat procesul verbal în instanță și așteaptă ședința care a fost stabilită pentru anul viitor. Cum a comentat Andone cazul său de corupție, aflați în reportajul nostru. Activistul PAS Marin Andone, care se consideră luptător împotriva corupției, a fost condamnat acum 6 ani într-un dosar penal pentru trafic de influență. Împreună cu un complice, el a șantajat mama unui condamnat, promițând că va influența decizia Camerei de Apel. Manevra nu a avut însă succes, deci o parte din bani, mai exact 7.000 de euro, au fost primiți. La scurt timp, atât Andone cât și persoana care i-a fost complice s-au trezit pe banca acuzațiilor. Amândoi și-au recunoscut vina și au fost sancționați cu câte o amendă. În final, prin decizia Camerei de Apel Chișinău din 20 august 2018, lui Andone s-a impus spre plată 52.000 de lei. La solicitarea Canal 5 de a comenta acest caz, Marin Andone a spus că a fost nevoit să-și recunoască vina pentru a nu ajunge în închisoare și că dosarul a fost fabricat la comanda lui Vlad Plahotniuc. Amintim că în timpul ultimii campanii electorale, Marin Andone s-a făcut cunoscut prin videoclipuri scandaloase de incitare la ură etnică și care încurajau acțiuni inumane. Activistul PAS îndemna oamenii să nu voteze pentru candidatul la funcția de președinte, Alexandru Stoianoglu, deoarece acesta este de naționalitate găgăuză. Mai mult, Andone a dorit ca familiile și chiar copiii tuturor celor care, în opinia sa, își vând voturile sau folosesc banii din miliardul furat să se îmbolnăvească de cancer. Eu doresc din banii furați la toți tații, mamele și copii cancer, dacă și doresc. Cine mâncați din bani furați, din bani de sânge, din bani, asta numai asta vă doresc. Eu azi mă duc pentru calomnie și o să chit amenzi. Eu nu fac nic penal. Eu fac administrativ. Eu azi mâncă să lucrez, să fac bani și o să chit amenzi. Dar vă urac, vă doresc la cei care vă hrăniți din bani furați, din sângele oamenilor. După plângerea depusă de pe LDM la Inspectoratul General de Poliție privind xenofobia și discriminarea pe bază de naționalitate, Marin Andone, precum și alt activist PAS, Radu Dudcovici, au fost amendați. Aceștia au fost sancționați conform articolului din Codul Contravențional pentru incitarea la discriminare, pentru acțiuni deliberate, apeluri publice, răspândirea de informații sau utilizarea altor forme de informare a publicului, destinate să incite la discriminare pe bază de prejudecăți. Amenda pentru această infracțiune variază între 1.000 și 4.000 de lei. Andone a declarat pentru Canal 5 că nu se consideră vinovat și că procesul verbal a fost contestat în instanță. Eu am atacat procesul verbal a poliției în instanță judecată pe data de 14 ianuarie, va fi ședința de judecată. Eu n-am zis nimic de Stoianoglu, i-am spus și ați auzit și dumneavoastră. Dar da, e pe cazul dat. Între timp, după declarațiile jignitoare și xenofobe a lui Marin Andone și altor activiști PAS, în societate s-a stârnit un val de indignare. Le-a condamnat și Consiliul pentru Probleme de Egalitate. Sub presiunea opiniei publice și a numeroaselor critici legate de declarațiile pline de ură ale activiștilor PAS, Partidul Acțiune și Solidaritate a anunțat că se disociază de astfel de declarații. Mai târziu și Maia Sandu le-a condamnat. Cu toate acestea, așa cum a spus anterior activistul PAS Ion Melnic, Sandu știe foarte bine de toate acțiunile și declarațiile unor activiști ca el și Andone. Mai mult, aceștia au continuat să participe la toate evenimentele organizate cu participarea Maiei Sandu.